Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la această etalare. Haideți să vedem ce vrea să ne spună această etalare în legătură cu situația voastră. Și am să amestec cărțile să vedem, dar totuși voi începe cu un alt pachet de cărți. Hai să vedem ce vor să ne spună aceste cărți despre situația voastră. O să pun cărțile în așa fel încât să le și vedeți. Ok. Păi, aici, în primul rând, încep prin a spune că vorbim despre situații din zodii de foc, zodii de cornute, care pot fi Berbec, Taur, Capricorn, dar în același timp sau cu ascendentul, da, poate să fie zodie de foc și cu ascendentul în zodie cornută sau da, știu că la zodia cornută este și Berbecul, care e zodie de foc, da, deci poate să fie zodia cu ascendent tot în zodie de foc sau zodie de pământ, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Aici văd că este o situație de ca și cum vă căutați în continuare jumătatea, ca și cum ați crezut în trecut cu o anumită persoană, este jumătatea voastră. În perioada în care ați vorbit cu această persoană, în perioada în care, să zicem, ați stat cu această persoană, ați avut impresia că este persoana care vi se potrivește, că este persoana destinată, că este cealaltă jumătate a voastră. Dar, de fapt, lucrurile nu au fost așa, a fost doar o situație de conjunctură, a fost doar o situație care a fost în momentul respectiv. De ce? Pentru că persoana respectivă a profitat foarte mult de vulnerabilitatea voastră. N-ar fi nimic aici exclus ca o parte dintre voi să aveți acum 50 sau 51 de ani, dar se poate și să fi întâlnit persoana respectivă când ați avut 50 sau 51 de ani, dar mai poate să fie o situație în care aceste cifre de 50 sau 51 să reprezinte ceva pentru voi, dar nu pentru toată lumea, bineînțeles. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Ați avut impresia că lângă această persoană găsiți motivația de a trece peste toate obstacolele care sunt în viața voastră la momentul respectiv când ați întâlnit persoana. N-ar fi nimic exclus ca persoana respectivă să o fi întâlnit în luna martie sau în luna martie să fi început problemele între voi doi. Da? Deci pentru că văd că luna martie pentru voi a reprezentat ceva. Sau ați avut, poate în luna martie, ați avut o oarecare percepție, ați avut anumite revelații în legătură cu această persoană, cu această situație și așa mai departe. Sau se poate întâmpla că în luna martie v-ați despărțit de această persoană. Pentru alte situații este că în luna martie v-ați întâlnit cu această persoană, da? Deci, acum, în funcție de fiecare dintre voi, cum rezonează această etalare. Ați rămas cu gândul la această persoană și chiar v-ați făcut foarte multe iluzii și foarte multe vise în legătură cu această persoană, în speranța că este persoana, așa cum am spus, potrivită pentru voi și că chiar veți face o familie împreună cu această persoană. Dar se pare că lucrurile nu au stat chiar așa sau nu stau, cel puțin în acest moment, chiar atât de bine. Poate da, au fost anumiți pași în acest sens, dar acum parcă vă priviți unul pe celălalt de la
distanță. N-ar fi nimic exclus aici ca să vă urmăriți unul pe celălalt pe rețelele de socializare, dar nici unul dintre voi doi să nu aibă curaj să reia comunicarea. Bineînțeles că vom vedea pe parcursul etalării dacă această comunicare va avea loc sau nu. Alte lucruri pe care să vi le spun este că, nu știu de ce aici, pentru o parte dintre voi, poate că persoana respectivă lucrează într-un cadru militar sau lucrează într-o astfel de instituție unde lucrează cu pistol. Da? Este și asta. Sau poate că pur și simplu are permis de portarmă. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Bun, hai să trecem mai departe. Să vedem situația voastră. Wow. Hai să vedem situația voastră. Hai să mai amestec o dată cărțile. Să vedem situația dintre voi și această persoană. Da, mi este foarte clar aici că a existat o separare fără doar și poate. Această separare nu cred că a avut loc dintr-o dată, ci v-ați gândit destul de serios la această separare. V-ați gândit dacă să-i mai dați o șansă sau nu acestei persoane, dacă merită sau nu merită, da? Nu ați luat o hotărâre așa dintr-o dată. Însă, ideea este că această persoană o să vină din nou la voi cu o propunere. Eu nu văd aici ca în acest moment să fie o despărțire definitivă și o să vă explic și de ce. Dar energia acestei persoane este că se gândește destul de mult să revină la voi, să revină cu o ofertă, să revină cu o propunere, pentru că această persoană, indiferent că îmi spuneți, păi nu, că este blocată, că este, nu știu, n-are cum să vă urmărească și așa mai departe, nu, această persoană chiar vă urmărește din umbră, dar vă urmărește, își face planul cum să vină la voi, pentru că este suficient de conștient sau conștientă că nu poate veni așa oricum la voi, ci trebuie să vină cu o propunere care să fie cumva wow pentru voi, care să fie că din această propunere cumva voi să aveți impresia că această persoană s-a schimbat, dar de fapt această persoană nu s-a schimbat absolut deloc. Și chiar am un citat pentru acest lucru, faptul că atunci când schimbi lucruri în interiorul tău, ele se schimbă de la sine în exteriorul tău, da? Deci atâta timp cât această persoană nu schimbă lucrurile la interior, n-are cum să le schimbe la exterior. Și voi veți sesiza lucrurile acestea. Și la voi nu mai este ideea că dacă vine cu o promisiune, gata, voi și credeți imediat. Da, o parte din voi este posibil să creadă imediat, dar mare parte dintre voi nu mai crede chiar așa de ușor această persoană. Energia voastră este o energie în care vă îndoiți destul de mult de faptul că această persoană ar putea veni la voi. Este o energie în care parcă sunteți plictisiți, plictisite, parcă nu vedeți alte posibilități care trec pe lângă voi. Într-adevăr, voi oarecum mai așteptați această persoană și nu doar că o așteptați, dar chiar citiți anumite mesaje de la această persoană. Mesaje pe care poate vi le-a trimis în trecut sau pe care vi le trimite în prezent. Sfatul pentru voi ar fi unul în care să vă relaxați cât mai mult, să ieșiți, să vă plimbați, să faceți activități care vă fac vouă plăcere pentru a vă recâștiga liniștea interioară și pentru a vă clarifica mult mai bine ceea ce gândiți în legătură cu această persoană. Îmi este foarte clar că în prima fază, când această persoană vine înspre voi, voi veți refuza această persoană.
dar mai apoi tot voi vă veți gândi dacă totuși nu cumva această persoană este persoana destinată pentru voi. Această persoană pot să spun că a trebuit să vină în viața voastră, a fost oarecum destinată într-adevăr să vină în viața voastră, dar a fost destinată să vină în viața voastră pentru ca voi să învățați o lecție, da? Să învățați că nu trebuie să acceptați în viața voastră o astfel de persoană dacă nu vă simțiți bine, ci să căutați mai departe. Însă este posibil, da, așa cum am spus, ca această persoană nu că este posibil, cu siguranță această persoană de întors se întoarce, dar depinde de voi dacă mai acceptați sau nu mai acceptați această persoană. Aici un pic de atenție. De ce? Pentru că imediat după această, dacă nu acceptați această persoană, imediat după veți întâlni o altă persoană, dar cu același tipar. Și vă veți arunca în brațele acelei persoane și practic o veți lua de la început. Dacă acceptați această persoană, e clar, lucrurile din nou se repetă. Deci mare, mare atenție aici, pentru că voi riscați ca în următoarea perioadă, din cauza neliniștii voastre, din cauza fricii de singurătate, din cauza fricii că nu sunteți suficient de apreciată de alte persoane, să picați din nou în această capcană. Da? Deci aici mare, mare atenție. Dacă vreți să nu mai picați în capcana respectivă. Da? Bun. Dacă această persoană are sentimente pentru voi, n-aș putea să zic că această persoană nu are sentimente pentru voi, dar într-adevăr are anumite sentimente pentru voi, dar această persoană mai mult se gândește la interesul propriu, ce poate câștiga, ce poate pierde în relația cu voi și este o persoană destul de, aș putea spune, nemiloasă. Adică această persoană, dacă vă vede că plângeți, nu este milă, ci din contră, pune mai tare sare pe rană. Această persoană nu are, dacă voi, nu știu, pierdeți ceva, această persoană, să nu vă imaginați că imediat vine la voi și zice: stai, draga mea sau dragul meu, liniștit, că lucrurile se rezolvă și vom cumpăra alte lucruri și așa mai departe. Nu, ci din contră, e ca și cum parcă se bucură de ceea ce pierdeți și mai rău vă face să regretați anumite aspecte. Pe lângă asta, plus, este, cred că, destul de clar și o persoană destul de critică, care critică destul de mult, dar în același timp și o persoană destul de posesivă și o persoană care dorește să dețină controlul. Controlul, când mă refer, nu neapărat numai la voi să vadă unde mergeți, cu cine vă întâlniți, ci mă refer inclusiv din punct de vedere financiar. De ce? Pentru că aici, în această etalare, este foarte, foarte clar că această persoană se axează foarte, foarte mult pe partea financiară, indiferent că este a voastră sau a celelalte persoane. Hai să vedem ce altceva vor să ne mai spună aceste cărți. Ce altceva vor să ne mai spună cărțile. Gândește. Aveți grijă dacă gândiți să vă căsătoriți cu această persoană sau să faceți anumite acte legale în legătură cu această persoană, pentru că cumva această persoană, da, face actele, dar le face cumva pentru el sau pentru ea, nu pentru voi. În momentul în care trebuie să faceți actele respective, da, se arată foarte iubitor, iubitoare, romantic, romantică, dar de fapt nu este chiar așa și aveți grijă să nu rămâneți păcăliți. Această persoană, aș putea să spun că mai apoi, după ce rezolvă aceste probleme de acte, de documente cu voi, își va găsi un amant sau o amantă și cumva lucrurile, viața voastră va deveni una destul de dezastruoasă, din păcate. Dar dacă voi vreți totuși să aveți încredere în această persoană, nu vă oprește nimeni, puteți să aveți încredere, puteți să mergeți înainte cu această persoană. Cărțile de tarot doar vă sfătuiesc pe baza
a comportamentului persoanei în legătură cu voi. Mai departe, decizia, bineînțeles că vă aparține, pentru că dacă voi vreți neapărat această persoană, că voi aveți ideea că veți fi fericiți sau fericite cu această persoană, bineînțeles că nimeni nu se poate împotrivi. Este fix alegerea voastră. Dar, dacă vreți să țineți cont, iarăși este un lucru foarte bun. Da? Deci, dar mai țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!